În fine, prezint așa. Trebuie să funcționeze acum. Așa. Bună ziua, mă numesc Coza Cătălin, sunt student în cadrul Facultății de Științe la Centrul Universitar de Nord Baia Mare, la specializarea informatică și astăzi am venit cu un proiect în ceea ce privește importanța problemei defrișării atât din punct de vedere global, cât și din punct de vedere local, în ceea ce privește problema defrișării din România. Astfel, ca și context, am adus în vedere faptul că între 2010 și 2023 România a pierdut 266.000 de hectare de pădure, echivalentul la 3,5% din suprafața împădurită. Iar de asemenea, într-un raportaj din 2019, conform ministrului mediului, Costel Alexe, aproximativ 38,6 de milioane de metri cubi de lemn sunt tăiați anual în România, în ceea ce privește această informație, doar 10 milioane de metri cubi de lemn sunt permiși din punct de vedere legal. Deci, bineînțeles, reprezintă o problemă imensă, atât ilegalitatea defrișărilor din România, cât și cantitatea acestora. Astfel, am propus să creez un model care să Am propus să fac un model care să monitorizeze nivelul de defrișare atât din punct de vedere al României, cât și din punct de vedere global, dar deocamdată, fiind la început, m-am limitat doar la regiunea României, la regiunea carpatică, iar astfel, pentru seturile de date folosite în cadrul acestei prezentări, pentru seturile de date și antrenare, am luat un set dintr-o competiție de pe Gaggle, Understanding the Amazon from Space, care conține peste 40.000 de imagini capturate de satelitul Flock 2 de la Planet, din bazinul Amazonului, în perioada 2016-2017, iar pentru validare am folosit date publice luate de pe browserul Copernicus, de satelitul Sentinel 2, iar astfel am obținut 3 imagini din perioada iulie 2023. Astfel, am ales ca modelul să se axeze pe o structură ResNet-50, fiind o rețea neuronală convoluțională profundă cu 50 de straturi, care permite rezolvarea problemei gradientului disipativ. Astfel se poate observa că imaginea segmentată din date cu dimensiuni de 224x224 trece ca input prin toată arhitectura modelului ResNet-50, iar în ultimul layer se face o simplă clasificare între defrișare și nu defrișare, practic, având în vedere că datele de antrenare sunt clasificate pe mai multe opțiuni, cum ar fi nori, imagini care sunt blurate, iar astfel aceste date sunt șterse și folosim doar datele relevante, pe care am ales doar să le împart în două clase, între defrișare și nu defrișare. Iar astfel am vorbit despre procesarea datelor deja, în afară de faptul că folosim în 80% datele de pe Kaggle pentru antrenare și 20% pentru testare, iar modelul în sine folosește metoda LR Finder pentru a-și determina singur rata optimă de învățare. Mai departe discutăm despre evaluarea modelului respectiv, iar pentru aceasta folosim un set de metrici, cum ar fi Precision, care se ocupă de care ia în considerare doar pozitivele false și pozitivele adevărate, adică clasificările care într-adevăr corespund celor
datelor adevărate sau clasificări care nu corespund sau recall, care ia de asemenea negativele false. Aceste combinate determină și un F1 score. Mai departe am să prezint statisticile pentru acest model. În ceea ce privește setul de date de pe Kaggle cu imaginile din Amazon, modelul meu a obținut un F1 score de 0,936, o precizie de 0,931 și o rată de misclasificare de 0,082. Iar în cadrul setului de date din Munții Carpați preluat din satelitul Sentinel-2, avem aici, din totalul imaginilor preluate, 1774 au fost clasificate ca și deforestare și 221 ca nedeforestare. Bine, trec peste. Iar ca optimizări viitoare am în plan perfecționarea modelului pentru o acuratețe cât se poate de mare, pentru creșterea preciziei și a altor metrici. De asemenea, planuiesc să folosesc modelul pentru a genera un set de statistici pentru a evalua nivelul de defrișare în funcție de anumite perioade de timp. În ceea ce privește datele de antrenare, bineînțeles, ar trebui să am un set relativ pentru așa ceva, deci asta, bineînțeles, devine o limitare. Dar, de asemenea, doresc să diversific sursele de date exact pentru acest motiv, pentru a îmbunătăți robustețea modelului. Mulțumesc de vizionare. Dacă aveți ceva întrebări. Mulțumim. Cum crezi că ai putea obține o acuratețe mai mare? Aș putea explora eventual posibilitatea folosirilor unor seturi de date diferite sau unui alt model care, în general, se ocupă mai ok cu clasificarea de imagini. Sau pur și simplu optimizarea modelului pentru un timp mai rapid sau pentru date mai relevante. Având în vedere că, practic, antrenez cu pădurea Amazon și validez cu Carpații, nu știu cât de relevante este. Deci, tu ai obținut mai multe false pozitive sau false negative? Că și acolo ai putea lucra. Deci, în antrenare, să te uiți dacă au fost mai multe false pozitive, false negative, să spui un setul de date de antrenare acolo unde ai obținut mai rezultate mai proaste, sau să vezi în setul de date cum e făcută corelația între pozitive și negative. Cum vezi implementarea în producție? Deci, îți imaginezi că dorești să vezi aplicația în producție. Ce pași crezi că ar trebui efectuați în continuare? Prima a fost cea cu Amazon. Mai departe. Bineînțeles. Da. Odată ar trebui să procur seturi de date relevante și, bineînțeles, cum am zis mai devreme, pot explora posibilitatea folosirilor modelelor diferite în ceea ce privește creșterea metricilor de evaluare. Și alte funcționalități, bineînțeles, care ar mai trebui adăugate, având în vedere că prototipul acesta, că nu îl pot numi altfel în afară de prototip, ar trebui să aibă mult mai multe funcționalități, o interfață grafică și posibilitatea de a lucra cu anumite ONG-uri pentru folosirea statisticilor lor și a seturilor lor de date pentru această evaluare. Mulțumim! Urmează Dormate, Denisa Maria Vancea.